și osteniți, oameni cu coasa-n spinare, vin de la câmp, toaca răsună mai tare. Clopotul vechi împle cu glasul lui săra, sufletul meu, arde-n iubire ca para. Sufletul meu, arde-n iubire ca para. N-om răzima capete unul de altul și surâzând vom adormi sub înaltul. Vechiul salcâm astfel de noapte bogată, ține pe ea, n-ar da viața